Salut! Astăzi vă învăț cum să facem setări la noile modele de receivere Rom Telecom sau mai bine zis Telecom, noile coșipuri STI, deci modelul cel negru fără ceas care are doar un LED roșu și un LED verde. Bun. În prima fază ne apare meniul, da? Când aprindem receiverul. Îi dăm română, el ne întreabă dacă vrem să modificăm vreo valoare, ceva, nu modificăm absolut nimic. Îi dăm OK, alege transporterul. După care tip LNB universal, număr LNB1, satelitul HELAS. Nu modificați absolut nimic aici pentru că nu o să mai aveți semnal de la antenă. Coborâm în jos, după care îi dăm OK. Bun, acum receiverul vă arată cele 4 tipuri de satelit. În general îl folosiți pe cel care vi-l arată cu verde. Că vă arată HELASat 4, că vă arată HELASat 2, nu contează, cel care este cu verde. Îi dăm OK. Ne încarcă semnalul. Momentan lacătul ne arată că este închis. În câteva secunde o să ne apară un OK în dreapta jos. Vedeți, ne-a apărut și nou OK-ul. Bun, îi dăm OK. Acesta este meniul vechi. Folosim tasta Back. După care o să vă apară mesajul: te rugăm, introduce cardul de vizionare. Ce trebuie să țineți minte? La acest model de receiver, cartela vine cu chipul în sus, da? Deci nu vine cu el în jos ca la modelele vechi. Totdeauna să introduceți cartela cu chipul în sus și cu el înainte. Bun, haideți să introducem cartela. Bun, am introdus cartela, receiverul deja a pornit. Bun, acum noi o să așteptăm foarte puțin, el o să-și dea un restart, deja și l-a dat, ca să poată să încarce noul soft. Ce rugăminte am eu la voi? În timp ce încarcă softul, nu scoateți receiverul din priză, pentru că procesorul s-ar putea să blocheze sau chiar să se ardă și să nu vă mai pornească receiverul. Bun, așteptăm descărcarea softului. Neapărat ce trebuie să țineți minte, dacă antena nu are cel puțin 90% putere semnal și minim 60% calitate, descărcarea softului nu se va face. Deci o să zic că un nou soft se descarcă și nu o să vă încarce nimic. Cel mai bine să aveți cel puțin 80% calitate semnal. Durează circa între 3 și 5 minute descărcarea softului, să sperăm că îl face mai repede. Acum o să trecem la o nouă versiune de soft, un nou meniu pe care Telecom l-a încărcat cu data de 1 decembrie 2014. O să trecem pe noua culoare, noul Telecom. După cum vă spuneam, softul merge un pic mai greuț. Fiind un nou soft, un alt meniu, din cauza asta merge foarte greu. Bun, suntem aproape de final, 94%. După încărcarea softului, receptorul o să-și dea restart. Așteptăm pornirea receiverului. Durează ceva până pornește. Noul soft merge un pic mai greuț, dar cât
Repede cât se aprinde. Bun, receiverul acum a pornit, a intrat în noul meniu. Mulți dintre voi îmi întrebați mereu de ce se vede ecranul îngust sau de ce nu se vede 16:9. Pentru lucrul ăsta mergem pe configurare, îi dăm OK, configurare utilizator, OK iarăși, căutăm meniul configurare TV, îi dăm OK. Și aici ne apare, da? Modul SD 4:3. Dacă folosiți un televizor care este 16:9, îi dați în dreapta. Dacă folosiți unul care este 4:3, coborâți o dată în jos și dați în dreapta ecran plin și setați cu tasta albastră. Da? Noi avem un televizor 16:9, confirmăm cu tasta albastră. Totdeauna jos aveți ecran plin pentru că nu vă încadrează imaginea corect. Setăm cu tasta albastră. Bun. Receiverul a pornit. Acum meniul este foarte ușor. Ăsta este noul meniu Telecom. Cel mai simplu, la meniul ăsta, dacă îi dați o singură dată OK, vă duce direct în grila de canale. Receiverul citește și canalele HD, cum vedeți aici Dolce Sport și Dolce Sport HD, dar dacă dăm pe el, el o să ne spună că ne trebuie un receiver HD neapărat, deci nu știe să citească canalele HD fiind un receiver SD. Cam atât pentru astăzi. Dacă mai vă interesează ceva anume, abonați-vă la canalul nostru și scrieți-mi întrebări pe canalul de YouTube. Vă mulțumesc!